Eu mă chemu Ana Legaț, eu am 72 ani, eu m-am făcut în casă aceasta, eu acum cuvintam. Eu am fost stambolici, m-am meritat. Și casa la noi se zice La Matio. Noi am živit în această, eu m-am în această casă făcut. Cioaia mea a fost în Australia, 10 let, i-a venit nază din Australia din 1934 și atunci a făcut această casă nouă, mare, modernă de cea vreme. Și în această casă m-am eu făcut de atunci, de 1935. Atunci a fost tot legiuit în subtalie și de cela Zeit cum am živit, noi am dosta bine živit. Eu am avut două surori și un frate, și Maia și Cioaia, și nona Maia Cioaia cu noi vivet. Și tot acea bine și namirul fost, până la Talia capituliruit. Talia capituliruit na 9 septembrie de 1943. Și atunci, mantenega nemții ocupirui acesta craj, a fost dosta normalnile život, nu sam nici zgajuit, noi am știut că e osta și că nu-i bine ca de noi și toate acele stvari, ali atunci baš în selište prla naši patru nu se baš čuda stvar dogodit. Atunci se dogodit că poșnit de naši patru već a fost već a vrbitoč omir ce-a purtat partizanska propaganda, am zice. În selište s-a făcut Seoski narodni odbor, s-a chemat, și nu a fost și Cioaie și alți ori 5 oameni din seliște. Și tot avea se poșnit mișai și nu știu cum nemirnile život s-a lăpzit. De naši patru în Marci, nemții făcut o rație. Eu samo știu că Cioaia mes în polace, că mes pre balcon și că notealul Vlad și că contra polje că tot și văzut că mara oste ciuda soldați viru de la mune în coci. Și n-a vrut scapa din casă, n-a vrut noi lăsa. Aceea mea cuvintată Amelia mai bătere sore, ce atunci a avut ori 22 ani, neca ea scapa. Niciun n-a vrut nica mări, toți am acasă rămas și când avea aceli soldați verit, av poberit toți oamenii din seliște și i-a zapeliat la biserică. Code biserica a pus ženskele și dița, de la alt craj a luat mușchi. Și aceea a fost o situație jako grumba, că n-am știut ce se zgaia. Toți am fost în acele doi locuri pus. Și după în Zeit, dintre acele oameni, am Cioaie afară de peliat. Și l-am zapeliat în svisla de casă. Și casa noastră a zapălit. Eu vă spun noi acum în această casă a ars, totile crove au ars, și vechea plame cu Vlad și celălalt craj de casă, și ei au pus în svisla de casă și noi toți, mire, ama sora, nona și Maia, a pus cu de el. Și el a zis că
se nu spune Iuvas partizani și cire din seliște cu partizanii că îl vor ucide. Și atunci am toți poșnit vicai, plânge. Eu mi domisesc, mai am absis cui de măra. Și eu am zis, se oceai ucide, ne ca și noi. I-am zis, ne, lasă, eu nu voi muri, că eu sunt mică. Și atunci, încă în țară a fost aceea, tot acei oameni și tot acela placi și vicait și tot scupa ce ca să vărs. Și atunci mergeai Vlad și încă un om din seliște și le-a Vlad Nemțitea și le-a pus în perjun în Bistrița, în Ilirska Bistrița. Și noi, Maja și eu, am amnat în acela perjun pe desen, băca mire Maja Vlad, că eu am atunci avut 9 let, pa am mislit că se vor un lic smilui de că sunt mica, că voi ce a vedea și toate acele stvari. Ali noi nu l-am nicat văzut. E noi în acela Bistrița, Maja a avut o ženská ce a cunoscut, eu am noi la el mes. Și o vota veți a fost Cornar și 4 contra craiul de an. Acea ženská a zis, nu veți vorbiți, că a vostru om și ce aia nu veți fi eu.